și care au fost concluziile de după prima ediție? Da, prima ediție s-a desfășurat anul trecut, tot în săptămâna Școala Altfel. Proiectul se numește Școala Ideilor Altfel, pentru că Asociația Atelierul de Idei, practic, împreună cu voluntarii, dezvoltă idei altfel prin toate proiectele pe care le derulăm. Este un proiect de suflet al Asociației Atelierul de Idei, un proiect desfășurat doar pe voluntariat, adică nu avem fonduri prin diverse programe de finanțare pentru a derula acest proiect. Deci cumva de fiecare dată vă bazați pe un răspuns prezent din partea celor implicați, respectiv elevii și studenții pentru care croiți aceste programe. Bineînțeles, ei sunt cei care fac ca aceste activități să se întâmple, îi sprijinim la început, îi formăm și apoi îi trimitem pe teren. Vrem să-i amintim pe toți partenerii noștri care sunt implicați în aceste activități și anul trecut am avut o seamă de parteneri, anul acesta de asemenea. Din partea dumnealor vin reprezentanți, invitați care susțin ateliere pe diverse teme. Pe lângă voluntarii, numărul mare de voluntari, vin și susțin ateliere și invitați din partea altor parteneri. Pentru că vorbim despre parteneri dincolo de instituțiile publice, respectiv școlile, universitatea, care vin în întâmpinarea acestor, să zicem așa, ecouri, da, de educație non-formală. Spuneți-ne dacă există parteneri și din mediul privat. Acolo ne putem baza pe oameni care să dorească să facă voluntar niște lucruri pentru comunitate? Da. Avem din domeniul farmaceutic o foarte strânsă legătură cu cei care lucrează în acest domeniu și de câte ori am solicitat să vină să prezinte copiilor despre cum să recicleze medicamentele, răspund prezent de fiecare dată în mod voluntar. Am înțeles. Haideți să vedem ce s-a întâmplat anul acesta. Care au fost acțiunile pe care le-ați conturat pentru voluntarii și cei care au primit până la urmă această infuzie de educație non-formală toată săptămâna? Așa cum ai menționat puțin mai devreme, ne-ai întrebat de ce am făcut și această ediție, ediția a doua, ce s-a întâmplat la prima ediție. La prima ediție am avut mai puține activități, pentru că am încercat întâi să înțelegem piața, ce își doresc tinerii. Am mers mai mult pe un proiect pilot, dar am văzut că feedback-urile primite de la elevi cereau pur și simplu o astfel de activitate și ca atare anul acesta, și o voi lăsa pe Anca să prezinte toate activitățile pe care le-am clădit împreună cu voluntari, pentru că acest proiect nu a început în săptămâna Școala Altfel, a început în urmă cu câteva luni, în care noi am atras voluntari, i-am instruit, i-am format ca ei să poată dezvolta toate activitățile acestea de educație non-formală în săptămână. Până să trecem la această echipă minunată și la acțiunile care au fost desfășurate, spuneți-ne ce au făcut concret voluntarii în cadrul acestor acțiuni. Adică suntem obișnuiți să aflăm despre voluntari că fie împart afișe, fie lipesc afișe pe undeva și cam asta este toată activitatea lor. Ei bine, în cazul Asociației Atelierul de Idei, voluntarii au făcut mai mult de atât. O parte dintre ei chiar au fost puși în situația de a se documenta pentru a putea dezvolta alte idei altfel. Bineînțeles, lucrurile stau altfel la Asociația Atelierul de Idei. Pentru noi este foarte important ca toți tinerii să-și valorifice propriile idei. Ideea noastră nu e să vină și să pună în practică ceea ce dorim noi să se întâmple, ci bazându-ne pe creativitatea lor să reușim să constituim un ansamblu de idei ale lor pe care tot ei le vor pune în practică. Și ați întrebat dumneavoastră foarte bine ce au făcut. În primul rând au făcut foarte multe brainstorming-uri. Am strâns, de exemplu, pe activitatea Treasure Hunt mai bine de 40 de idei ale lor, ale voluntarilor, din care am selectat 10 și le-am pus în practică, iar acești voluntari au hotărât cum fac să se întâmple aceste activități. Ei au constituit echipe de lucru și în cadrul acelor echipe au pus punct cu punct pe hârtie modul în care trebuie fiecare activitate să se desfășoare și apoi au venit în cadrul ședinței și și-au prezentat propria activitate. Și toți au fost cei care au și implementat activitatea. Ei s-au aflat la stațiile de activitate, ei au avut contact direct cu toți copiii care
au participat la această activitate. Am înțeles. Rolul meu a fost doar de coordonator la nivel mai înalt, dar ei au desfășurat absolut toate activitățile. Deci, până la urmă, tot ceea ce s-a întâmplat săptămâna trecută a însemnat, de fapt, o sumă de idei ale voluntarilor care s-au implicat în acest proiect și tot acestea au fost duse la bun sfârșit tot de ei. Da, teoretic, dumneavoastră ați fost numai la nivel de coordonare și organizare, să spunem, contactul cu cei și care... instruire, da, pentru că ei au fost instruiți înainte de a deveni mici coordonatori. Deci Anca este cea care coordonează centrul nostru de voluntari. Să specificăm că în acest proiect au fost implicați 60 de voluntari. Da. Vorbim doar despre elevi de liceu? Da, doar de elevi de liceu. Vorbim 60 de voluntari care, după cum știți, toate organizațiile sau majoritatea organizațiilor guvernamentale se plâng că nu au voluntari. Voluntari există și avem acces la ei. Important este să-i valorificăm, să-i responsabilizăm, să-i tratăm cu seriozitate. Și doar în felul acesta, categoric, să-și dorească această zonă de voluntariat. Categoric, după cum societatea neguvernamentală, comunitatea neguvernamentală știe foarte bine că de anul trecut legislația în ceea ce privește voluntariatul s-a schimbat. Tinerii care voluntariază practic capătă experiență profesională și ca atare majoritatea dintre ei poate își doresc să meargă la facultăți care pun accentul pe aceste activități extrașcolare. Probabil că din ce în ce mai multe universități vor cere astfel de acte în momentul înscrierii. Categoric, pentru că voluntariatul te dezvoltă personal și te ajută, cum am încercat și prin cadrul activităților a ediției a doua a Școala Ideilor Altfel, te ajută să te dezvolți, știu eu, să știi să vorbești în public, că am avut un atelier Arta Discursului Informal, să intri în contact cu informații despre droguri, despre xenofobie, lucruri pe care ei nu au posibilitatea să intre în contact în școală. Noi venim cu ceva altfel, dar care practic schimbă puțin atitudinea și locul elevului, îl scoate din bancă și îl aduce la catedră. Și mai mult decât atât e posibil să-i contureze foarte frumos și precis viziunea asupra anumitor aspecte care țin de viață și de comunitatea locală. Da. Chiar astăzi am recitit o parte din feedback-urile la activitatea pe care eu am susținut-o în cadrul proiectului, atelierul acesta pe Arta Discursului Informal, și câțiva tineri au menționat următorul lucru, că au participat la această activitate din curiozitate, dar după ce activitatea s-a încheiat, au trecut această activitate ca lucrurile importante pentru viitorul lor. Au zis că s-a produs un click, pe ei a schimbat. Ceva s-a schimbat în ei. Și să nu credeți că avem vreo rețetă a succesului, nici eu, nici Anca, ci pur și simplu când mergem în fața copiilor, ne scoatem toate carcasele, că despre asta este vorba, și în momentul în care devii real, tangibil pentru un copil și el simte că tu ești o persoană reală care nu a venit să-l tragă de urechi că el nu e cel mai deștept și cel mai frumos, ci din contra că el are foarte multe abilități pe care și le poate dezvolta doar dacă dorește și accesează, știu eu, cel mai bine calea spre a ajunge la informația corectă. Pentru că atelierile acestea, în primul rând, îi oferă o informație corectă, cum a spus și colega mea. La, de exemplu, acțiunea cu aeroportul antidrog. Deci ei au intrat în posesia unor informații foarte corecte, nu doar o informație pe care ei aleg să o citească pe internet. Această informație a fost documentată, oameni cu experiență. Din surse credibile. Bineînțeles, exact. Materialele ne-au fost puse la dispoziție cu foarte multă amabilitate de către Centrul de Prevenire, Evaluare și Consiliere Antidrog al județului Galați și mulțumim doamnei Angela Ene, subcomisar. Dumneaei
A fost alături de dumneavoastră și a pus la dispoziție materialele de care ați avut nevoie. Deci toate informațiile care au ajuns la activitățile noastre pe tema aceasta antidrog au fost corecte și complete. Pentru că vorbim despre atelierele care s-au desfășurat săptămâna trecută, pe lângă acesta referitor la consumul de droguri și cel legat de dezvoltarea personală, care au fost alte ateliere în care ați antrenat pe copii? Am avut un atelier pe tema rasismului și a xenofobiei, foarte interesant pentru copii. Au mărturisit că foarte rar la școală au avut tangență cu acest subiect, doar puțin în timpul orei de istorie, când s-a abordat problema celui de-al doilea război mondial și cam atât. Apoi am avut un atelier pe tema, tot pe tema antidrog, dar desfășurat la un liceu din Galați, Adicția și tinerii, susținut de doamna psiholog Gina Seria. Pe nutriție iar am avut un atelier foarte bine primit de copii și de părinți de data aceasta. Wow! Cei de la școala gimnazială Sfinții Împărați ne-au rugat să susținem acest atelier și pentru părinți și bunici. Și informațiile... Pentru că, până la urmă, educația privind nutriția vine și din familie. Bineînțeles, s-au și gândit dumnealor că, până la urmă, părintele pune pe masă alimente copilului, iar acesta doar primește ceea ce părintele îi pregătește, și au susținut acest atelier invitați de la Facultatea de Știință și Inginerie a Alimentelor din cadrul Universității Dunărea de Jos și le și mulțumim. Teatru de umbre, bineînțeles, gustat de cei mai mici și susținut foarte bine de doamna Rodica Panu, actrița teatrului dramatic. Dumneaei ne ajută de foarte mult timp. Cred că suntem la a 5-a colaborare cu dumneaei pe tema aceasta, Teatru de umbre, și actorii au fost copii de clasa 5-a și au susținut 4-5 Ei au fost instruiți de dânsa înainte de... Bineînțeles, au fost niște mici actori desăvârșiți. Au creat materialele necesare pentru această activitate și au susținut-o la o grădiniță, nu? Da, acest spectacol a fost susținut pentru copii sub 6 ani, dar chiar și cei mai mari au solicitat să intre la spectacol pentru că au văzut ce deosebit era și cei mici au avut o reacție minunată. Am avut apoi educație ecologică. Niciodată nu lipsește educația ecologică. Mulțumim celor de la Agenția pentru Protecția Mediului Galați. De fiecare dată spun prezent dumnealor și ne vorbesc în mod special despre amprenta apei, pentru că este o informație care a ajuns mai greu printre copii, nu se predă la școală informația aceasta și copiii au fost uimiți să afle că, de fapt, tot ceea ce consumăm înseamnă nu numai cost în bani, ci și cost în apă, costuri în apă. Așa este. Foarte importantă informația. Am avut apoi un teatru social de care s-a ocupat actorul Ștefan Forir. El este și student în anul 3 la actorie. Da. Pentru acest proiect am pus bazele acum, în săptămâna Școală Altfel, dar spectacolul în sine se va desfășura undeva la sfârșitul lunii mai. Pentru că trebuie pregătit intens. Trebuie pregătit, iar actorii sunt un alt liceeni. nivel, totuși. Actorii sunt liceeni, este aceeași temă antidrog și dorim ca acest teatru să fie pentru părinți. Am înțeles. Pentru că și părinții au nevoie să fie informați despre această problemă, nu numai tinerii. Ați stabilit deja și unde va avea loc acest spectacol? Rămâne de văzut. Avem niște idei, dar deocamdată sunt la nivel de hârtie. Vom continua discuția noastră despre atelierele care au fost desfășurate toată săptămâna trecută, însă deocamdată avem o legătură telefonică directă cu unul dintre voluntarii care au fost aproape de atelierele desfășurate de Asociația Atelierul de Idei. Este vorba despre Ștefan Cristian Cârcei, voluntar, elev în clasa a 10-a la Colegiul Național Vasile Alexandrii din Galați. Bună ziua, Cristian, ești în direct. Bună ziua! Înțeleg că tu ai participat ca voluntar în cadrul atelierelor desfășurate săptămâna trecută. Spune-ne, în primul rând, ce înseamnă pentru tine această activitate de voluntariat? Păi, înseamnă să îți ajuți aproapele, în esență. Îți ajuți societatea, este o dezvoltare personală. În asta se rezumă. Orică este vorba personal, să zicem, să fii mai bun, dar și experiența în viață. Am înțeles. Crezi că te va ajuta cumva pe viitor faptul că ai fost voluntar în mai multe activități? Da. Deci, Cum crezi că îți va fi de folos? experiența. Întotdeauna se cere experiență când este vorba de facultate, când este vorba de un job nou. Întotdeauna te va întreba ce ai făcut tu până acum. Iar voluntariatele sunt cheia pentru un succes,
un nou drum. Am înțeles. La ce activități ai participat ca voluntar săptămâna trecută? Eu am fost voluntar la aeroport antidrog. Da? Și ce ai făcut concret în cadrul acestei activități? Eu și cu restul voluntarilor, un colectiv extraordinar, am reușit să le transmitem prin o metodă mai neconvențională, aeroportul. Am reușit să le transmitem copiilor ideea de a nu mai consuma droguri, efecte, consecințe, atât asupra corpului, dar și legale. Deci cumva a fost un semnal de alarmă pentru cei care au fost prezenți în sală. Da. Ai cunoștință dacă, nu știu, ai cunoștințe de ale tale care știi să fi consumat droguri sau să fi fost tentați să consume? Nu, personal nu. Am Dar înțeles. am întâlnit în colectivul care am mai fost, de exemplu, la școala 29, în care un copil spunea că a mai întâlnit cazuri. Am și era înțeles. chiar foarte pasionat să-i ajute și chiar întreba tehnici cum să îi salveze, ce să facă în acele clipe în care vede un om care a consumat droguri. Cristian, crezi că ai fi putut să capeți aceste abilități, aceste cunoștințe, aceste informații altfel decât dacă ai fi participat ca voluntar la această acțiune? Nu. Trebuie să fii de față, trebuie să faci totul practic. Nu ai cum să înveți. Asta se și rezumă școala ideilor altfel. Să înveți într-un mod mult mai atractiv, practica este întotdeauna mult mai bună. Eu îți urez mult succes pe viitor, atât în acțiunile în care te vei implica, eu știu, ca voluntar, îți urăm mult succes și la școală și sper să ne revedem într-o zi și să vorbim despre tot ce a însemnat perioada de voluntariat pentru tine. Ok, mulțumesc. O zi frumoasă, mulțumim tare mult! A fost în direct prin telefon Ștefan Cristian Cârcei, elev în clasa 10 la Colegiul Național Vasile Alexandrii din Galați. El ne-a povestit cât de importantă a fost această experiență pentru el, dar și pentru toți ceilalți colegi ai lui care s-au implicat direct în aceste activități. Haideți să vedem câți beneficiari ai informațiilor și a atelierelor au fost prezenți săptămâna trecută. Nouă ne place să spunem că avem două categorii de beneficiari. În primul rând sunt voluntarii, care ei beneficiază de informația în sine transmisă de către ei copiilor, dar și de toată experiența din spate, însemnând organizare, idei puse în practică. Apoi, categoria mai mare de beneficiari este vorba de toți elevii care au trecut pe la aceste ateliere de educație și am socotit noi unele peste altele, am ajuns cam la 750 de elevi care au trecut pe la activitățile noastre într-o săptămână. Și care au beneficiat până la urmă de un bagaj informațional care le este util nu doar acum, ci indiferent de ceea ce vor face pe viitor, atât în calitate de elevi, dar și de studenți sau adulți, informații cu care ei până la urmă rămân. Este adevărat că anumite informații, doamna Bențe, se fixează mult mai bine, eu știu, în conștiința elevilor, prin acest tip de activități non-formale? Da, feedback-urile ne spun că faptul că noi mergem mai mult pe practică și mai mult de atât, activitățile acestea au fost clădite împreună cu tineri de vârste apropiate, cu beneficiarii direcți, da. Automat că livrăm mesajul așa cum și-ar dori ei. Pentru că, cum am spus și mai devreme, practic aceste activități au fost lucrate cu tineri cu câteva luni înainte, da? Și ne-am gândit care sunt metodele de educație non-formală cele mai care să transmită cel mai bine mesajul. Pentru că, după cum știți, toți tinerii au o experiență de viață, vin din medii diferite. Așa este. Mulți dintre ei, unii sunt mai mult vizuale, alții auditive, alții kinestezici. Automat trebuie să te adresezi unei mase cât mai mari, ca ei să înțeleagă ceea ce noi dorim să le transmitem. Și faptul că noi, practic, îi punem, poate se vede și în poze. Pozele arată cât de vii au fost aceste activități. Din ce cauze? Ei au desenat, decupat, au înțeles fiecare în felul lui ce tip de informație i-am transmis, cât de important este pentru el și a asumat-o, s-a responsabilizat după ce a ieșit din clasă, el a știut că are acum cunoștințe, cum să identifice un copil, un tânăr,
care utilizează droguri, ce ar putea să facă, cum ar putea să-l îndrume, lucruri pe care nu le învață în școală. Sau pe care, chiar dacă le-ar învăța, probabil că nu le-ar putea asuma ca atare, pentru că nu au avut parte totuși de o învățare experimentală. Până la urmă despre asta vorbim. E simplu pentru un cadru didactic, e simplu între ghilimele fie spus, pentru că actul de predare-învățare nu este neapărat unul simplu. Însă putem transmite informația aridă, așa cum există ea, da? Și cadrele didactice probabil că fac asta destul de des în cazul orelor de dirigenție. Dar totuși aceste activități practice, faptul că învățarea s-a produs prin experimentare, cred că a fixat în mintea lor altfel aceste cunoștințe pe care nu cred că le vor uita mult prea ușor. Și vreau să vă dau un exemplu. Am avut un treasure hunt deosebit pe tema antidrog. Cum anume au învățat copiii despre ce înseamnă consumul de droguri practic. Da. Nu te poți droga, nu te poți drăi. E o vânătoare de comori organizată pe 10 stații de activitate, iar la fiecare stație o echipă de voluntari așteaptă să se perinde elevii care sunt prinși în aceste mini-activități, mini-ateliere. Ce s-a întâmplat la unele dintre stații? Cum să înveți copilul ce înseamnă consumul de droguri? Că nu-l poți supune consumului de droguri, e logic. Da. Am avut o activitate numită Cercul Pantofilor. Acolo copiii trebuiau să se descalțe de unul dintre pantofi, îl așezau într-un cerc, erau legați la ochi, fiecare trebuia să-și identifice pantoful. Care era, ce învățăminte puteau trage de aici, cât de greu e, sub influența drogurilor fiind, să te regăsești, simțurile toate se alterează și ești ca legat la ochi. Nu te mai regăsești și foarte greu ieși din cercul acesta vicios. Am avut apoi Pantera Roz. O activitate foarte interesantă pe melodia aceasta cunoscută de toată lumea. Copiii au trebuit să-și închipuie că se află sub influența drogurilor și au cumva niște halucinații, niște mișcări pe care le știm, le recunoaștem cumva la cei care consumă și au fost puși în niște situații delicate pentru că nu se așteptau să facă niște mișcări, iar cei din jur să-i privească și să spună: wow, așa te privesc cei din jur când consumi droguri. Cam așa? Cam așa. A fost o experiență pentru ei altfel. Am înțeles. Pentru următoarele activități ce țin de educația non-formală, în cazul Asociației Atelierul de Idei, așteptăm același eveniment de anul viitor sau urmează ceva în viitorul apropiat? Urmează ceva în viitorul apropiat. Așteptăm dialogul structurat în Galați prin Forumul Tinerilor. Deja ne-am angajat în demersul acesta și spunem că la mijlocul lunii mai vom aduce caravana dialogului structurat și în Galați. Am înțeles. Păi, în cazul acesta, probabil că ne vom revedea în luna mai, să vedem atunci câți voluntari vor răspunde prezent pentru această activitate. Eu vă mulțumesc tare mult pentru prezența dumneavoastră la Recrutat în Galați. Sper că astăzi concluziile în urma acestei emisiuni sunt că activitățile dedicate educației non-formale sunt cât se poate de bine primite de voluntari. Am văzut și experiența unui voluntar, Ștefan Cristian Cârcei, ne-a spus că e un mare câștig pentru el și pentru colegii lui. Mult succes în tot ceea ce faceți! Mulțumim frumos! Doamnelor, domnilor și dumneavoastră, vă mulțumim pentru atenție. Ne revedem mâine la Recrutat în Galați. Aveți o zi frumoasă!